Gavril, zicând ție, Fecioară, bucură-te, împreună cu glasul s-a întrupat Stăpânul tuturor, întru tine, sicriul cel sfânt, precum a zis dreptul David, arătat-o te-ai mai desfătat decât cerurile, ceea ce ai purtat prefăcătorul tău, mărire celui ce s-a sălășluit întru tine, mărire celui ce a ieșit din tine, mărire celui ce ne-a mântuit pre noi prin nașterea ta.